Chiar dacă este sâmbătă, am venit la birou pentru că am un motiv de bucurie să vin astăzi la birou, să-mi pun casca, să fiu un exemplu pozitiv, nu un exemplu negativ. Am venit astăzi la birou pentru că mai avem încă 3 documentații primite de la FIR pentru verificare. Încă 3 companii vor intra în procedura de selecție și sperăm că vor semna contractele pentru achiziția de utilaje forestiere. Procedura continuă, e în plină desfășurare. O parte din companii au semnat contracte, sunt deja utilaje ajunse în curtea companiilor. Noi, ca asociație, ne-am asumat să reușim să aducem bani pentru companiile de exploatare și pentru firmele de exploatare în România. Am adus aceste 86 de milioane de euro. E nevoie de mult mai mult. Ne vom zbate în continuare ca noi măsuri pentru finanțarea utilajelor forestiere să fie în România. Voi semna cu mare plăcere astăzi aceste documente, ca luni la prima oră să plece către AFIR și sper că încă 3 contracte să fie semnate și încă 3 companii din România să primească utilaje forestiere. Sunt 3 firme aici din Suceava, din Covasna și din Prahova. Încă 3 companii intră în procedura de selecție. Ce să zic, succes și sper să văd utilaje forestiere noi și moderne în pădurile României. Până atunci, nu uitați, Ghidul de protecție a muncii. Asociația Forestierilor din România a elaborat acest ghid, este ajuns la cea de-a 3-a ediție, așadar îl găsiți să-l descărcați gratuit de pe site-ul nostru. Noi am încercat să-l distribuim la cât mai multe companii, am încercat să-l trimitem în școli, am încercat să-l trimitem către mediul universitar, acolo unde n-au ajuns, vă rugăm frumos, contact@ondasfor.ro, scrieți-ne și vom face tot posibilul ca acest ghid să ajungă către dumneavoastră. Vă mulțumim frumos, mergem mai departe, vom face tot posibilul ca sectorul forestier să nu se oprească niciodată.